Bă, țineți-mi puțin bicicleta. Super nebun. Țineți-mi puțin bicicleta. Aici pe lume, unde pe lume, pe strada asta, frate. Pe timpul. Deci, nu-i gros, nu-i gros. Hai, Vin aici. Deci mie dita puțin. Dați. Pune-i aici și zi la Alex. Alex a plecat. Da? Ăsta mergea. Bă, e unul blocat acolo în mașină. Ia, stai puțin, stai. Du-te, du-te. N-o să-mi bag. E unul blocat acolo în mașină, pare Nu mi mai e, nu mai e. Nu mai e. De ce? E ceva sânge sau? Da, pe airbag. A? Pe airbag. E ceva roșu. A. Bine că a avut airbag. Hai, bă. Stai puțin. Om. Alo. Bă, de la Dacia curge benzină, de la Dacia curge benzină. Da, știu, da. Nu-i nimica, nu puțin nimica, nimeni nu a fost rănit. Știi ce? Loganul mergea, ăsta l-a lovit dintr-o parte și a zburat în aia. Mama! Îi curge benzina acum. Bă, hai ca să vezi cum îi curge benzina. Uite-te, mama, asta-i... Bă, dar asta să nu fie benzină. Știi? A, ia va de la mea. Mama, nu e la București. De București. E de București numărul, nu? Nu știu. Nu pot să asta. Asta i-a intrat în spate. Păi și cine era înăuntru? Nu știu. O femeie? Foto? Da, era una blocată. Foto cine blocat? Să vei pe salvarea? Nu, că nu a venit nimeni. Acum câteva minute sunt, am auzit. Acum, Da. Păi și unde de acolo? Au scos, nu mai e nimeni. Au intrat asta în asta au zburat și asta intră, da. Numai că asta aia nu m-a zgriat-o s-a oprit, puțin. da. Asta e lui vecinul, cred că de aici, din bloc. Da. Asta e lui vecinul din bloc. Afinează asta asta unui bani. Da. Da, ăsta s-a băgat în asta, asta au zburat în zis. Edi, asta e asta, așa-i? Coleg, am văzut pe coleg. O mai te acum? Da, nu mai e nimeni blocat. Acum vine salvarea. Pompierii. Smurdu vine. Vine smurdu. Faceți-vă, faceți-vă.
de proste ceva. Da, comprați proste, vezi? Pe toate bag. Bă, care e eu? Nu știu, bă. Bă, hai puțin. Omul. Bă, aia era în mașină, sau? Sau cine era? O intrat ăsta în aia, Curios, nu s-a luat aia s-a curentul. dus încolo și ăsta s-a oprit în mașina asta. Nu s-a luat curentul. Am verificat eu. Nu am luat. Da, că pe ăsta stătea aici. I-am dat de un coleg acum. Eu dat eu în grație. Da. Poate eu o compir. Da, și ăsta a intrat în tine, mașina a zburat. Nu erai. Da. Și n-ai văzut nimica? Păi trebuie, luați-o. Mai nu te juca. Nu te juca, mă. Unde ai? Da, noi nu vrem să avem noi probleme după aia. Nu, luați-o, că e vecina cu mine acolo, nu, că uitați cum îi trebuie să facă o ăsta. Haide că mă duc eu până acolo, sau du-te tu și sună oprește. Da. Nu, du-te tu la ăsta că rămân eu aici. Oprește, du-te la Tibi. Du-te la Tibi cu bicicleta. Da, la ce poate stă? La 5. Din Du-te și sună L5, și nu? zi să vină până aici. Din E5, nu? Da, îi Bun. spui că Tian l-a chemat până aici. Da, bine. La intrare.